Duminică 18 aprilie. Eli, ce faci, puiule? Ce face fetița? Hai, apucă ursulețul. Haide. Hai, apucă ursulețul, apucă ceva. Și Ervi? Ervi, ce face? Ce-ai prins acolo? Albinuța? Hai, trage de ea acum, haide. Haide să vedem. Hai, de ce să ține fata? Ce-a prins? Albinuța. Și tu ce ai prins? Ce acolo? Jucărica. Așa. Da. Vai. Unde vrei? Unde ai pornit? Unde ai pornit? Unde vrei să fugi? Unde vrei să fugi, măi? Da, bineînțeles. Și aici? Tu nu zici nimic, tu? Tu ești așa cu mințică? De ce nu zici nimic? A zis și tu ceva. Așa.